acum, dar am vrut să strâng multe puncte ca să pot trece nivelul. Și sper să vă placă. Deci să începem. Da, și ăsta merge foarte greu, fiindcă nu mai e același net. Așa, determină pe Castiel să semneze cererea de motivare a absenței. Haide. Haide, Nathaniel, te rog. Te rog, Nathaniel, nu mă părăsi. Doamne, cum te rog sună. Nathaniel, nu mă părăsi. Aole, să și facă Nathaniel ăsta. Că dacă așa acum mor, să vezi ce-i fac. În sfârșit. Pe bune. Când apare, dar nu apare, ce e bine. Aici. Ia de la cap aici. În sfârșit, Doamne, deci cât am așteptat momentul ăsta. Și mi-am cheltuit de la 83 de puncte, mi-am 55. Doamne. Da, și nu vreau să... L-ai văzut? În regulă? Da, și nu vreau să semneze cererea. E super încăpățânat. Insistă un pic, până la urmă va semna. Da, mă, că mine vă să ce să zic. Cu siguranță dacă ești la fel de să descarcă, încearcă din nou, te rog frumos. Stai că acum nu mai găsesc pe Castiel. Ați observat și voi, deci eu tâmpenie. Da, și am absenții. Și altceva? Iar nu vrei să semnezi? Lasă-mă să mănesc. Atunci, nu. N-am să semnezi nimic. Ți-am zis. Și dacă e un bărbat adevărat, să vină el însuși, în loc să-mi trimită o fetiță ca tine. Crezusem. Și nu sunt o fetiță. Ține minte. Ia, stai că acum nu apare aici. Nu mor și pe Castiel, ăsta e cel mai enervant episod din lumea întreagă. Ia uite și tu. Nu, că și tu nu mai e nebunit. Așa. Deci, adresează-te în mod direct dacă ești preocupat, imitând vocea lui Castiel. Ce? Ce ți-a spus? E bine, dacă poți să-i spui că e un băiat, trebuie să-și asume actele. N-are decât să semneze. Am înțeles, mă întorc din nou. Din nou și nu-mi place că iar nu mai cheltui puncte degeaba pentru un pămpălău. Vai de mine, iau ce mamă, îl bat pe Castiel. Hai ca mea. Nu mai pot, deci m-a enervat ăsta, deci episodul ăsta e chiar pe culme. Ăsta deci m-a enervat. Mai bine aș tăia pe Nathaniel și pe Castiel. Că și pe Castiel mă enervează. Doamne, ce m-am făcut eu cu jocul ăsta. Partea sfârșitului. Da, uitați să vă zic. L-am întâlnit pe Nathaniel, pe Iris și pe Ken. Doamne, te rog să apar aici. Te rog. Da. Doamne. Și ce mi-a transmis? A transmis mesajul. Da, deci... Ce altceva? La naiba ești încălzat. Știu, dar nici Nathaniel nu-mi place. Mă văd adevărat că nu. Păi, a spus că dacă vrei, nu. Știu, dar nici Nathaniel nu-mi place. Înțeleg, dar sunt la fel de încăpățânat ca el. Nu semnezi nimic. În plus, sigur că face asta speranța că voi fi exmatriculat. Chiar așa, nu vreau să fie exmatriculat. Două colegi, am să-i dau înapoi. Nu termina pe casă să semne cere de absențe. Bun, ascultă-mă, să sătura de poveștile astea. Semnează asta, iar dacă nu ești mulțumit, tu te strică. Forțează pe casă să semne cere de absențe. Nu asta. Știa că mă vei înțelege. Mersi, uite ce față a făcut. Ce față a făcut, deci trebuie să fac o poză cu mobilul când are fața asta. Vai de mine, ce drăguț e. Prea relaxat. Nu mă rămâne decât acum să-i stric Nathaniel. Deci, Doamne, te rog aici. Da. E scârbă de voi. Ca prietene, nu. Ai reușit de data asta? Nu chiar. Uite ce era. Nu vreau să semnezi și nu voi continua să forțez. Descurcă
jucă-te tu cu el atunci. De ce vă putea abține nesemnată. Nu-ți mulțumesc de ajutor, chiar dacă nu mă prea surprinde, păreați la fel de curajoși amândouă. Ok, dă-mi înapoi cererea. Am să mă discut singur, ca de obicei. Cred că e mai bine. Mă pot întoarce acasă în sfârșit. Eram pe punct de a pleca, dar am auzit vocile lui Natane și Cassie. Asumați actele! Da, o să-mi asum prin a-ți arăta ce se întâmplă dacă mă apuci. Vei vedea! Hai, zi la capătul culoarului. Aoleu. Da? Sunt pe cale să se bată? Cu ce să iau apărarea? E apărarea lui Cassie. Cassie, încetează! În felul ăsta îți vei face mai multe probleme. Am încercat să-i despart, dar Cassie m-a dat la o parte, spunând să nu intervin. Am fost nevoită să-i las să-și regleze conturile. Ar fi putut face totuși ceva. Oh, nu! Arătat etapa de întâlnire. Episodul 2. Deci, sper că v-a plăcut cu tot și că mai am 7 puncte din 83 și voi face episodul 3 cam peste câteva zile și sper că v-a plăcut și da, și vedeți aici este poticuri speciale de Sfântul Valentin. Asta e pe că se încarcă. Din ăsta, dacă mi-amintesc bine, da, ăsta este de la Castle. Asta nu mai știu, dar vreau neapărat să-mi iau. Asta nu e de la nimeni. Nu, asta este de la, cum îi zice, Lysander. Nu știu asta, nu știu. Și așa mai departe până nu știu. În fine, sper că v-a plăcut și ne vedem în episodul 3, partea 1. Vă pup și... Doamne, stați un pic. Așa, și ne vedem în partea toamnă, în episodul 3. Vă pup și vă doresc o zi plăcută și am uitat să vă spun, sper să vă placă și ne vom vedea în partea toamnă din nou cu partea în episodul 3 și ăla sper să vă placă. Deci vă pup și ne vedem. Pe curând!